Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Reușita. Am discutat în urmă cu aproximativ un an și cei care vor să revadă acele emisiuni, pentru că au fost două, pot face acest lucru pe reușita.ro. Am discutat cu un analist economic despre ceea ce a însemnat la momentul de atunci criza creată de pandemie, criza economică. Nu am discutat evident de criza sanitară, pentru că invitatul nostru nu este suprapregătit în lucruri economice, nu medicale. A scris și două lucrări de referință, una în 2011 despre intitulată Noua Ordine Mondială, iar una a apărut, dacă nu mă înșel, chiar cu puțin timp înainte de declanșarea pandemiei, la o prestigioasă editură de la Cambridge. Îl avem alături de noi pe domnul Marius Stoicescu, căruia îi spunem bun revenit la emisiune. Mulțumesc mult pentru invitație. Am făcut așa o scurtă introducere despre ceea ce reprezentați dumneavoastră în acest peisaj economic și aș vrea să ne spuneți cum vedeți lucrurile acum, când pandemia a mai slăbit, restricțiile s-au ridicat, dar, din păcate, resimțim cu toții niște efecte economice care nu știm dacă sunt la început, la mijloc, la vârf sau dacă sunt pe terminate, nu prea cred, pentru că vedem toate prognozele și ale BNR-ului și ale analiștilor care spun că inflația va fi mult timp de acum înainte cu două cifre. Eu cred că istoria merge înainte și lucrurile care se vor întâmpla se știau de mult. Sunt minți luminate care au planificat să se întâmple lucrul ăsta și minți luminate care au prevestit, care au predicționat. Și urmează, într-adevăr, o perioadă în care criza economică se va adânci. Va fi o perioadă de transformare. De fapt, eu am spus că după 2021 urmează noua ordine și se naște o nouă lume și această naștere va fi foarte grea. Va fi o naștere apocaliptică, care va fi un complex de crize și probabil că va dura câțiva ani, după studiile noastre peste 6 ani. Și după această perioadă va urma într-adevăr o perioadă de liniște, dar în această perioadă se vor produce transformări extraordinar de puternice. Probabil că nu vom mai recunoaște lumea ca organizare, ca sistem de organizare, în sensul unei digitalizări complexe și în sensul unei organizări, zic eu, fundamentale. Pentru că dacă mă întrebați pe mine dacă este nevoie de această mare resetare, vă spun cu toată convingerea că este nevoie de această resetare. Și v-aș întreba de ce. În primul rând, există un dezechilibru între ceea ce ne oferă planeta și ceea ce ne folosim noi. Deci noi folosim mai mult resursele planetei decât ne dă planeta. Și există un dezechilibru ecologic care poate merge, dacă îl continuăm, până la extincția speciei umane. Și atunci, făcându-se o risipă colosală în domeniul energetic, am explicat în emisiunile trecute, chiar în domeniul autoturismelor. Autoturismele sunt folosite doar 10-20%. Dacă consumul, vezi autoturisme care o persoană, două, dintr-o săptămână sunt folosite doar câteva ore, foarte multe, plus risipa alimentară, plus transporturile, inclusiv transporturile la învățământ pentru copii se pot reduce, pentru că după mine, deci vreau să fac o paranteză, că tot ce spun sunt ideile mele personale. Până acum predicția mea s-a dovedit 100%, dar acum fiind o perioadă extraordinar de grea, o perioadă apocaliptică și foarte greu să mai faci o predicție exact ce se poate întâmpla.
peste câțiva ani se poate. Și să revin, în emisiunea trecută am spus că învățământul se poate organiza și o zi online și o zi învățământul direct, face-to-face. Spun eu că programa copiilor este extraordinar de încărcată și trebuie să lași copilul o zi acasă să conspecteze, să studieze și să aprofundeze, să pregătească pentru a doua zi. Noi în fiecare zi îl chemăm la școală și îi dăm copilului să învețe tot timpul și el nu are timp să se așeze, să se decanteze. Deci acea învățare forțată nu duce, cum să zic eu, la o așezare a cunoștințelor și la o fundamentare a lor. Și consider, într-adevăr, învățământul principal, calea evoluției unei națiuni și chiar a lumii întregi. Și modul cum se face acum este un învățământ, dacă aș putea să folosesc o terminologie, o cultură puțin forțată. Și mai ales că acum metoda de a te documenta este o metodă mult mai ușoară, ținând cont de avantajele internetului. Important este să știi unde să cauți și ce să cauți. Exact. Asta nu trebuie să mai înveți ca un robot, nu cum era pe timpuri. Exact. Profesorul să meargă la tablă, să scrie acolo table întregi, copilul să pur și simplu să scrie în caiet și așa mai departe. Aș vrea să vă întreb un lucru. Ați spus puțin mai devreme de toate aceste lucruri, conjuncturile care sunt în momentul de față și v-aș întreba foarte direct. Au circulat prin mediul online și nu numai acolo diverse teorii ale conspirațiilor. Credeți în aceste teorii? Eu personal nu cred. Sau toate lucrurile sunt pur și simplu de o altă natură? Pentru că dumneavoastră ați mers în aceste cărți pe a explica niște lucruri din punct de vedere economic, bazându-vă pe cifre, pe cu totul alte aspecte. Am căutat tot ce spun să și demonstrez cu ajutorul cifrelor, ori cu ajutorul fenomenelor economice, ori cu ajutorul formulelor matematice. Și referitor la conspirație. Conspirație, guvernul mondial. Nu aș zic că acea conspirație cu guvernul mondial are cel puțin 2300 de ani și spun asta, studiind puțin istoria, am observat că și Alexandru cel Mare când s-a întâlnit cu Diogene, i-a spus: dacă eu n-aș fi Alexandru cel Mare, cel sortit să conduc lumea, atunci aș vrea să fiu ca tine. Se pare că Alexandru cel Mare, un om de mare cultură, l-a avut începând de la 13 ani pe Aristotel, unul dintre cei mai dotați oameni, cei mai dotați filozofi ai, să spunem, antichității, care și el a fost instruit la școala lui Platon. Mă rog, domeniul politicii, eticii, domeniul metafizicii, și Aristotel a fost și un mare metafizician, deci stăpânea și lucrurile care nu se percep cu simțurile umane. Și vă dați seama, o minte așa de puternică că putea să prevadă în timp. Și toți mai mari conducători ai lumii au visat să conducă lumea. Dacă studiem istoria cu Cezar, dacă ne luăm și venim mai încoace la Napoleon. Napoleon, după ce cucerește Franța, gata, cucerim Moscova și pe urmă cucerim toată lumea. Observăm și la Hitler aceeași tendință, cucerește tot. De fapt, strategia lui Hitler seamănă foarte mult cu strategia lui Napoleon. Una în 1812, una în 1939. Dar aceeași strategie cucerește Europa, aproape toată Europa, și pe urmă se duce la Moscova. Unul în luna iunie, celălalt pe 21, celălalt tot în iunie, dar pe 23. Deci și cei doi visează să conducă lumea. Nu mai vorbesc că și a fost majoritatea imperiilor, vis final să cucerească și să conducă lumea. Aș vrea, în schimb, pentru a vă arăta totuși fidelitatea și cu care să citesc câteva citate, dacă pot să spun așa,
Aceasta este prima dumneavoastră lucrare, nu? Da, da. Publicată în 2011. 2011 publicată, ea a fost terminată, asta a avut 2 ani la editură, cine știa, am lucrat pe 7 ani la ea, eu, să vă fac o mărturisire pentru prima dată, eu n-am vrut să scriu nicio carte, n-am fost un băiat talentat la limba română, la engleză, la... Dumneavoastră ați fost un om al cifrelor, de altfel, un om al cifrelor, prin profesia pe care ați format. avut-o. Și cărțile mele, cine le citește, dacă înțelege cifrele, continuă. Dacă nu, nu sunt așa ușor de citit, dacă nu te împrietenești cu cifrele. Și spuneam, n-am vrut să scriu niciodată o carte, dar în jurul anului 2000, spuneam, domnule, vine criza în 2007-2014, deja făcusem aceste cicluri care sunt pe coperta cărții, Drumul către Novul Soldo, cu 2007, 2014, 2021, toată lumea nu se gândea la mine. Nu se gândea la ce spuneam eu. În 2011, când am mai făcut o emisiune, am fost, mă rog, amândoi într-un platou de televiziune la aceeași emisiune, era criza, nu, care a început în 2008 în Statele Unite ale Americii și ne-ați spus atunci că va dura foarte mulți ani. Și nu prea am crezut lucrul acesta, dar iată că lucrurile s-au adeverit. Da, pentru ce se întâmplă? Există o anumită ciclicitate. Titlul acestei cărți, Drumul către Novul Soldo, nu este ales întâmplător, mai ales începutul din 1776 până în 2021. Există o legătură extraordinar de strânsă între 1776 și 2007. Sunt 33 de cicluri la câte 7 ani. 33 știm cu toți gradul masonic cel mai mare. Și la 33 de ani a fost botezat și Domnul Iisus Hristos. Se pare că această acțiune care se întâmplă 2000-2021 a fost programată cu 33 de cicluri de 7 ani mai înainte. Deci, chiar credeți lucrurile acestea? Sunt convins. Pentru că credeți, doar au fost, deci dacă luăm ciclicitatea dintre primul și al doilea război mondial, algoritmul 776 este extraordinar. În cartea Strategii economice am demonstrat și legătura ciclurilor între primul și al doilea război mondial, legătura ciclurilor între al doilea război mondial și anul 2000. Deci sunt, să zic eu, așa de bine demonstrate și așa de bine evidențiate, deci eu le-am evidențiat studiind istoria, dar o legătură extraordinar de mare există. Pare absurditate. Bă, dă-i dracu, Doamne, iartă-mă, cu 200 de ani. Da, eu sunt convins că sunt minți puternice care pot planifica lucrurile cu 100 de ani, nu cu cincinalul, cum era mai înainte. Spuneați puțin mai devreme că ați vrea să dați câteva citate. În care... eu o să vă rog, pentru a păstra suspansul, să luăm o scurtă pauză pentru publicitate și ne întoarcem imediat pentru a nu fragmenta ceea ce dumneavoastră vreți să citiți. Așadar, publicitate și revenim la emisiune. Mulțumesc mult! Coralimpex, numărul 1 în activitățile de deratizare, dezinfecție, dezinsecție și tratamente fitosanitare, înseamnă calitate la standarde europene la cel mai bun preț. Seriozitate, competență și profesionalism numai la Coralimpex.
îmbătați de soarele din Podgoria dealul mare. Strugurii de pe plantațiile Ferruccio dau cele mai rafinate vinuri. Fie că vei alege un Cabernet Sauvignon, o fetească neagră, un rosé sau un Sauvignon Blanc, te vei bucura de o experiență extrasenzorială pe care nu o vei uita. Pentru că în fiecare sticlă am surprins bogăția pământului și dărnicia soarelui. Ferruccio, pentru momente plăcute. S-a deschis în Ploiești. Miele și Liebherr se unesc într-un singur loc, în magazinul PCF Premium Shop din Ploiești. Descoperă gama de electrocasnice premium de calitate germană cu design elegant, intuitiv. Te așteptăm pe strada Toma Caragiu, numerele 2-4 și online pe pagina de Facebook PCF Premium Shop. Împreună cu colaboratorii noștri am deschis în orașul Ploiești un magazin concept care unește două mărci premium de electrocasnice, Miele și Liebherr, o familie de mărci germane de calitate excepțională. În magazinul deschis pe strada Toma Caragiu, numărul 24, clienții pot vedea o selecție din cele mai vândute electrocasnice, frigidere, mașini de spălat rufe, uscătoare, mașini de spălat vase, aspiratoare, expresoare, inclusiv produse de curățat marca Miele. În afara acestor produse expuse, consultanții noștri stau la dispoziția clienților cu cataloage ce conțin gamele complete ale celor două mărci, astfel că printr-o vizită în magazinul PCF Premium Shop, clienții pot selecta și utila complet casele lor cu întreaga gamă de electrocasnice ce se regăsește în orice cămin. Mai mult de atât, în scurt timp, gama de produse va fi întregită de o selecție de echipamente profesionale pentru spălătorii și bucătării. Miele și Liebherr înseamnă produse premium profesionale de uz casnic de calitate germană excepțională, design elegant, modern, tehnologie intuitivă, proiectate pentru rezultate impecabile și sustenabile. Clienții ne pot vizita inclusiv în magazinul online, pe pagina de Facebook, PCF Premium Shop și vă așteptăm la noi. Am revenit la emisiune, suntem la partea a doua, alături de noi domnul Marius Stoicescu, un renumit analist economic, care a scris două cărți extrem de interesante. Pe prima trebuie să recunosc că am citit și eu cam jumătate din ea, văd ce va urma și în partea a doua, cea de-a doua fiind mai recentă și se găsește mult mai greu. Nu am apucat încă să o citesc, dar să nu mai păstrăm prea mult suspansul, ați spus că ați dori să citiți câteva paragrafe într-adevăr din prima carte scoasă în 2011. Vă dau cuvântul. Da, deci mai marii lumii au lucrat deschis, dacă pot să spun așa, s-au declarat adepții unui guvern mondial, s-au declarat adepții unei noi ordini mondiale și au spus-o fără niciun suspans, fără nicio ocolire, fără folosirea unor termeni, fără folosirea unor sinonime și au mers direct. Și eu am conspectat în prima carte deja părerile a 28 de personalități ale lumii, dar o să dau numai câteva citate. Deci Eduard Mandelhaus, important om politic, care a organizat Institutul de Afaceri Internaționale sub numărul de Council of Foreign Relations, care a spus cam așa, a fost și consilierul lui Franklin Roosevelt și lui Woodrow Wilson. Adevărata problemă este astăzi cea a unui guvern mondial. Discursul pe 15 decembrie 1922. Albert Einstein, deci curios, și Albert Einstein, acel geniu în fizică, a venit și cu, prin complexitatea minții și inteligența sa, și a spus părerea pentru un guvern mondial. Și ce declară în 47 la adunarea generală a ONU. Pentru a atinge scopul final, care este o singură lume, nu două lumi ostile, apropo de cele două lumi care se luptă astăzi, un astfel de guvern mondial, parțial, nu este niciodată să acționeze ca o alianță împotriva restului lumii. Singurul pas adevărat către un guvern mondial este guvernul mondial însuși. Deci în 47. James Paul Warburg. Deci spune, vom avea un guvern mondial, fie că ne place, fie că nu ne place. Singura întrebare este dacă acest guvern mondial va fi realizat prin cucerire sau prin consens. Apropo de ce se întâmplă acum.
El a fost consilierul financiar al lui Roosevelt și președintele Rezervelor Federale. Bertrand Russell, filozof, matematician, istoric britanic, laureat al premiului pentru literatură în 1950. O societate științifică nu poate fi stabilită decât sub conducerea unui guvern mondial. Asta mai sărim din ei și Rockefeller tot așa, deci a spus în anul 1962, Națiunile Unite nu au fost capabile și nu sunt capabile să aducă o nouă ordine mondială. Apropo de ce s-a înființat după 45 Națiunile Unite. Da? Este necesar ca SUA să preia conducerea tuturor popoarelor, vedeți, și să pună în practică conceptele și aspirațiile de suveranitate națională. Articol intitulat O chemare la construirea noii ordini mondiale în New York, 1962. Robert Kennedy. Mă rog, știm cu toții cine a fost Robert Kennedy. Cu toții vom fi judecați după măsura efortului de a contribui la construirea unei noi ordini mondiale. Richard Nixon, președintele Americii. Dezvoltarea unei gândiri coerente a regiunii Asiei este reflectată în dispoziția de a considera probleme în termeni raționali și de a trece apoi la necesitățile de dezvoltare a unei noi ordini mondiale. Jimmy Carter, președintele Americii. Da, e un citat mai mare, dacă vreți, nu știu. Henry Kissinger, la fel, știți rolul lui Henry Kissinger, Premiul Nobel pentru Pace și a fost secretar de stat în timpul lui Nixon și a lui Ford. Adevărata problemă a lumii reprezintă un nou guvern mondial. David Rockefeller, în 1915 născut, citatul este dat în 1944. Tot ce avem nevoie de o criză majoră, iar națiunile vor accepta noua ordine mondială. Nu întâmplător am dat acest citat. Deci avem nevoie. Mihail Gorbachev. Progresul global este posibil numai prin consens universal în stabilirea unei noi ordini mondiale. Vedeți, noi ordini mondiale. George Bush senior. Din mijlocul acestor timpuri tulberi, obiectivul nostru, o nouă ordine mondială poate să apară. Astăzi, acea lume se chinuie să se nască. O lume mult mai diferită de cea care o cunoaște. Organizația Națiunilor Unite trebuie să devină credibilă, să-și folosească rolul în menținerea păcii și în scopul de a îndeplini promisiunea și viziunea formării unui nou guvern mondial. George Soros, care totuși lumea are nevoie de o nouă ordine mondială și vă avertizez că urmează o perioadă de puternică dezordine în întreaga lume. Și a spus-o la întâlnirea de la Davos pe 27 ianuarie 1995. George Bush Junior. Dacă nu vom continua să vom pune pacea în pericol și democrația noii ordini mondiale pe care mizează, pe care acum vom putem vedea, această realitate atât de mult visată, la care ne-am adus contribuția, nu se va împlini. Și, așa, și mai mari personalități al lumii au declarat transparent despre necesitatea formării unei noi ordini mondiale și formării unui guvern mondial. Practic, cam toate aceste citate pe care dumneavoastră le-ați prezentat puțin mai devreme și care sunt scrise în carte, nu? Care ați publicat-o în 2011, ne duc la ideea că aceste dezechilibre globale pot duce, nu, la formarea unei noi ordini? Da. Credeți lucrul acesta? Sau sunteți convins, cum ați zis mai devreme, că nu credeți? Văd că sunteți convins. Asta este expresia pe care mi-ați dat-o mai devreme. Da, sunt convins, deoarece am studiat foarte mult și teoria echilibrilor. Când vrei să ai o schimbare, acționezi cu anumiți factori asupra economicului în principal și asupra factori politici, îl dezechilibrezi și prin dezechilibru lumea trebuie să-ți găsească alt drum. Vorbind de dezechilibrele economice, deci criza din 1907, care e un profund dezechilibru economic, s-a întâmplat prin reducerea masei monetare. A fost provocată.
Deci se provoacă dezechilibru și orice criză puternică precede un conflict. Cele mai puternice crize, 1907 a precedat primul război mondial și a doua criză, 1929-1932, una dintre cele mai puternice crize, a precedat un conflict și a fost și ea provocată. Deci, nu mai vorbim, criza din 2007 a precedat un conflict și a fost provocată. Deci, crizele, există un dezechilibru al speciei umane, raportul spirit-materie. Și, în general, când zici materie, zici bani. Și atunci când omul iei sursele economice, respectiv bani, și arăți că o posibilitate, cum ni s-a arătat și nemților în 1922, după ce devalorizase marca de la 4 mărci $1, ajunsese la 4 miliarde. Și după ce dezechilibrezi fenomenul economic, activitatea economică și arăți omului sau unei națiuni, aceasta este calea, atunci toți oamenii și întreaga națiune urmează drumul acela, deci drumul de redresare economică. Și asta se întâmplă și s-a întâmplat. O să vedeți că și acum se va arăta drumul de redresare economică, se va face o criză economică. S-a produs, a început criza economică, că în general orice criză, să zic eu, energia este elementul tuturor prețurilor. A crescut energia de 2-3 ori, acum o să explodeze prețurile. Prețurile sunt într-o continuă creștere, inflația într-o continuă creștere. O să fie o instabilitate economică și ca să se reseteze oamenii, să se alinieze, li se va arăta drumul, așa, către o nouă ordine economică în care lumea o va duce mai bine. Deci, fenomenul crizelor, crizele sunt provocate pentru a se schimba sistemul. Într-adevăr, se greșește, după mine, e părerea mea personală, tot ce spun aici e părerea personală. Până acum, într-adevăr, tot ce am prezis s-a întâmplat, e predicție științifică făcută. Am venit, nu știu dacă o să am timp la această emisiune. Dacă nu, poate în viitoare, pentru că vă provoc încă de acum să mai facem o emisiune și săptămâna viitoare să ne revedem, pentru că sunt lucruri destul de interesante și haideți să fructificăm și timpul care îl avem acum, ce a mai rămas din această primă emisiune. Da, mulțumesc mult. Și timpul, deci tot ce am susținut, am demonstrat. O să arăt cititorului inclusiv fenomenele demografice, economice, geostrategice care le-am studiat. Păi primul război mondial am făcut la grafice pentru primul război mondial extraordinar. De multe și cifrele mi-au spus. Deci eu după ce am transpus primul război mondial în cifre, am aflat, de fapt, s-a demonstrat că e dezechilibru geostrategic est-vest. Așa, vest-est, de fapt, ăsta a pornit, la fel și al doilea război mondial, dar demonstrat cu cifre, cu toate astea. Plus toată literatura de specialitate, de exemplu, plus studiat toate acordurile în care mi-am dat seama că toate acordurile în istorie au fost încălcate, inclusiv acordul pentru primul război, pentru al doilea, Ribbentrop-Molotov. Să nu mai vorbim că și acordul la Malta a fost puțin încălcat când s-a întâlnit Gorbaciov cu Bush senior și a spus gata, o nouă ordine, pace, liniște, toate astea. Și nu s-a întâmplat așa. Și nu s-a întâmplat așa ceva. Deci eu nu cred că nu există război căruia să stea în spate un acord încălcat. Totuși există, zic eu, un blestem al acordurilor, că toate acordurile s-au încălcat în istorie. Și acum, deci predicționat că totuși ne așteptam ca după Malta, după întâlnirea de la Malta și să fie într-adevăr o ordine. Eu mă așteptam după 2021, dacă nu se realizează nouă ordine în perioada anului 2019-2021, vezi criza COVID-ului, care și asta a fost provocată tot pentru alinierea marilor puteri și ați observat că atunci când a venit criza COVID-ului, cam toți liderii lumii, toți conducătorii de țară au cam vorbit aceeași limbă și s-au aliniat. Deci această
criză într-un fel, a avut, să nu vedem numai partea rea. Partea rea e că s-au făcut sacrificii umane, dar și o criză a alinierii. Acum se pare că încă nu se aliniază la marea resetare. Eu nu i-aș spune guvern mondial, i-aș spune o mare resetare în care o mare influență are inteligența artificială, o mare resetare, o mare digitalizare cu o coordonare prin informațiile cele mai bune, trebuie să le recunoaștem, tot inteligența artificială ni le va da, iar mintea umană îi va veni foarte ușor să tragă concluzii. Nu poate mintea umană să absorbă atâtea informații. Sunt 7 miliarde de oameni. Nu se pot, în final, vor avea toți cont la aceeași bancă. Va fi o singură bancă. În final va fi o monedă virtuală. În final se va ști toate plățile care îl va face fiecare individ. Toate informațiile vor fi date de inteligența artificială, nu vor fi date de așa. Și acum, după mine, există destul de informații ca să nu mai... Dar probabil că acestea vor fi completate și duse la un alt nivel. Timpul alocat acestei emisiuni, din păcate, a expirat. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în această seară și le promitem telespectatorilor că ne revedem și săptămâna viitoare. Până atunci, toate cele bune, la revedere!